Iarna și frigul ajută pomii și multe plante să se pregătească pentru primăvară. Grâul are nevoie de o perioadă rece pentru a putea face spic, iar florile de primăvară, precum zambilele, nu ar înflori frumos fără acest frig. Acest proces se numește vernalizare și înseamnă pe scurt că plantele au nevoie de iarnă ca să pornească corect. La fel se întâmplă și la măr. Orele de frig din timpul iernii ajută mugurii să se dezvolte normal, astfel încât primăvară pomul să înflorească uniform și să lege fructe, iar zăpada este un adevărat aliat. Protejează rădăcinile, menține frigul constant și oferă apă bună pomilor atunci când se topește. De aceea, zăpada nu este doar frig și iarnă, ci o promisiune tăcută că primăvara va veni cu flori, rod și viață.